Pălăria pentru coșul de fum reprezintă partea terminală a hornului sau partea terminală a coloanelor de ventilație. Aceasta are ca rol principal protejarea hornului împotriva precipitațiilor și asigură un tiraj natural al sursei dumneavoastră de căldură, fie că vorbim de centrală, sobă sau șemineu. Pălăria pentru coșul de fum crește randamentul sursei de căldură și contribuie la reducerea cheltuielilor energetice. Dimensiunile acestei pălării le puteți afla de pe site-ul www.abelardodistribution.ro. Linkul către website-ul nostru este în descrierea acestui video. Este foarte simplu să comanzi online. Intră pe abelardodistribution.ro și alege pălăria pentru coșul de fum de care ai nevoie. După plasarea comenzii, vei fi contactat telefonic pentru confirmare. În termen de 2 zile, pălăria va ajunge la dumneavoastră fără defecte. Comandă direct pe www.abelardodistribution.ro.